După despărțirea de Răzvan Simion, Lidia Bublea a fost cuplată cu mai mulți bărbați care aveau în comun ori faima, ori statutul financiar. Cornel Ilie, Cobratei și Hărlis Basera au fost cei care au apărut în ipostaze mai mult sau mai puțin compromițătoare alături de artistă, dar numai relația cu cel din urmă a fost confirmată pe contul de Instagram al blondinei. Lidia Bublea recunoștea că are o relație cu Hărlis Basera, însă se pare că cei doi s-ar fi despărțit. Artista nu a făcut nicio declarație în acest sens până la acest moment, iar cei doi continuă să urmărească pe rețelele de socializare. Actorul cubanez a venit și în România, unde a cunoscut o parte din familia vedetei. Recent au apărut zvonuri că cei doi nu ar mai forma un cuplu din cauza distanței foarte mari. După speculațiile apărute despre despărțirea artistei de actorul cubanez, Lidia Bublea a fost surprinsă în oraș la un restaurant alături de Horațiu Nicolau, un cunoscut om de afaceri în vârstă de aproape 60 de ani. Nicolau este acum un bărbat divorțat, dar în 2007 a fost nașul de cununie al Valentinei Pelinel cu Cristian Băureanu. Afaceristul este fostul patron Telesport, pe care l-a vândut trustului Realitatea în anul 2008. Presupusul iubit al Lidiei Bublei deține mai multe afaceri, dar și o aplicație care ajută șoferii care au probleme tehnice cu asistență specializată. Aplicația se adresează utilizatorilor români, dar și celor străini. În ceea ce privește proprietățile lui Horațiu Nicolau, acesta are un apartament în Monte Carlo și unul într-un cartier rezidențial în Mamaia.